Vă salut, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă invit alături de mine să facem împreună o rețetă clasică de sărbători și anume biscuiți linzer cu gem. Sunt fragezi, cu o aromă plăcută de migdale și zmeură și sunt foarte simpli de realizat. Haideți să începem! Vom amesteca mai întâi ingredientele uscate: făina cernută, făina de migdale, praful de copt și sarea. În loc de făină de migdale, puteți folosi orice altă nucă măcinată și, bineînțeles, nuca aleasă va influența foarte mult și aroma finală. Într-un bol încăpător, sau ca în cazul meu, în bolul unui mixer staționar, adăugăm untul moale la temperatura camerei și zahărul. Vom mixa totul împreună la viteză înaltă timp de 5-6 minute sau până când untul se deschide în culoare și capătă un aspect pufos. Dacă este necesar, din când în când curățați marginile bolului. Adăugăm pastă sau esență de vanilie. Puteți de asemenea aromatiza biscuiții și cu coajă de citrice. Și vom adăuga câte un ou pe rând, încorporându-l foarte bine înainte de a adăuga pe cel de-al doilea. Când ouăle s-au incorporat, îndepărtăm telul, adăugăm ingredientele uscate și atașăm paleta mixerului. Incorporăm ingredientele uscate la viteză mică până aluatul se adună și nu se mai lipește de marginile bolului. Acest lucru se întâmplă destul de repede. Imediat ce aluatul s-a adunat, oprim mixerul și împachetăm aluatul obținut într-o folie alimentară, după care îl vom da la frigider pentru 2 ore. După 2 ore vom presăra niște făină pe platul de lucru și vom întinde jumătate din aluat până la o grosime de aproximativ 3-4 mm. Cât timp lucrați cu această bucată, păstrați-o pe cealaltă la frigider. În continuare, vom decupa foaia obținută cu formele alese. Puteți folosi orice forme aveți la îndemână, iar jumătate din forme le vom decupa cu o altă formă mai mică și aici, bineînțeles, puteți folosi orice forme vă plac. Pentru că e un aluat destul de fraged și sfărâmicios, vă recomand să transferați formele decupate cu o paletă sau un cuțit pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Nu încercați să le luați cu mâna, pentru că pur și simplu le veți strica forma. Vom coace biscuiții în mai multe ture. Vă recomand să coaceți biscuiții decupați separat de cei nedecupați, pentru că cei din urmă vor necesita mai mult timp la cuptor. Coacem biscuiții la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, sus-jos, fără ventilație, între 7 și 10 minute. Biscuiții trebuie să rămână destul de palizi, nu vă faceți griji dacă sunt încă puțin moi când îi scoateți, ei se vor întări. Îi lăsăm să se răcească complet, după care îi putem umple cu gem. Mai întâi vom presăra jumătățile decupate cu zahăr pudră. Apoi vom aplica un strat de gem pe celelalte jumătăți. Puteți folosi orice gem vă place cel mai mult. Eu am folosit un gem de zmeură cu un conținut redus de zahăr pentru a obține un gust mai balansat. Am aplicat un strat subțire, iar după ce am unit jumătățile, am umplut și spațiul decupat. Odată umpluți, biscuiții vor deveni mai moi,
Ei pot însă fi pregătiți din timp și păstrați într-un container închis hermetic, neumpluți, iar cu câteva ore înainte de servire le puteți umple cu gem. Sunt foarte parfumați și frageți și sunt acompanimentul perfect pentru o ciocolată caldă într-o seară frumoasă de iarnă. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc să aveți parte de o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!